revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre ADHD, tulburarea de deficit de atenție sau inatenția. Este caracterizată de tulburări de atenție și concentrare, dar nu este doar atât. Am văzut multe situații în care copiii la școală care aveau dificultăți în a fi atenți la oră au fost suspicionați de ADHD, dar nu exista această tulburare. Tocmai de aceea simt nevoia să precizez cumva diferențele dintre normalitatea care există la o anumită vârstă a copilăriei privind capacitatea de concentrare a atenției și această tulburare care este serioasă și presupune o incapacitate de a menține atenția concentrată. La vârstele mici, capacitatea de concentrare este diferențiată pe vârstă. Până în 5 ani avem undeva la 10 minute maxim capacitate de concentrare și ea crește gradual ca până la sfârșitul liceului să avem o capacitate de concentrare de 50 de minute. După 50 de minute este un pic cam dificil să mai reușim să ținem atenția concentrată la același nivel. Avem tendința să ne foim, să ne schimbăm privirea, să privim în altă parte, să ne fățâim puțin în scaun, să ne mai dezmorțim un pic. Dar acesta nu este ADHD. ADHD-ul presupune incapacitatea de a acorda atenție mai mult de câteva secunde sau 1 minut, maxim 2. Este evidențiată prin faptul că în mod voluntar copilul sau adultul încearcă să rămână concentrat, dar nu reușește, simte nevoia să se miște, se agită într-una, este extrem de agitat. Nu este dinamic, pur și simplu a găsit un alt obiect de interes și se duce către acel obiect de interes, ci pur și simplu nu poate sta locului. Sunt acei oameni care la ședințe sau în perioadele în care ar trebui să stea liniștiți și să fie atenți la ceva care li se arată, poate are o sarcină de executat sau poate cineva îi vorbește, pur și simplu nu poate să rămână atent, întoarce capul, vorbește peste, se fâțâie, bate din mână, din picior, se ridică de pe scaun, iese din cameră și așa mai departe. Toate aceste comportamente sunt cele care ne demonstrează o incapacitate și dacă își dorește și încearcă în mod persistent să rămână cu atenția concentrată, să stea pe acel scaun, nu reușește. Am simțit nevoia să precizez aceste lucruri pentru că este o mare diferență între un entuziasm copilăresc și o incapacitate. Nu putem pune un diagnostic de ADHD până în cel puțin vârsta de 7 ani și atunci, după un examen amănunțit, atât de la medicul psihiatru cât și de la psihologul clinician. Există tendința în ultima vreme, datorită mediatizării a multor tulburări și a multor afecțiuni clinice, să se suspicioneze tulburări chiar și acolo unde nu sunt. Tocmai de aceea este foarte bine să știm ce înseamnă o tulburare, pentru că o tulburare presupune un exces și presupune o inabilitate în viața obișnuită de zi cu zi sau în activitatea școlară sau profesională. Putem diagnostica un copil cu ADHD atunci când în mod repetat și constant, în permanență, deranjează orele, se ridică de pe scaun, face gălăgie, vorbește neîntrebat și nu se poate abține. La vârsta copilăriei este destul de frecvent să se confunde ADHD-ul cu inclusiv problemele de educație, în care copilul efectiv nu este educat să poată să-și aștepte rândul. Sau
să poată să aibă toleranță față de ceilalți, să poată să vorbească și ceilalți, ci mai degrabă tendința copiilor este de a interveni peste adulți, de a vorbi, de a se lăsa entuziasmați de context, de ceilalți colegi, de a se întărâta și cumva din teribilism și din dorința de a arăta că sunt și ei la fel ca ceilalți, să exagereze acest dinamism, dar fără să fie o tulburare. Atât timp cât există un ADHD care este diagnosticat și nu este tratat, ADHD-ul nu dispare nicăieri și la fel cum avem un copil în care impulsul de a se mișca, de a vorbi, totul merge pe repede înainte și nu se poate abține, și la vârstă de adult lucrurile se întâmplă exact la fel. Doar că poate această pulsiune se mai temperează puțin sau a fost educată cu timpul că trebuie să mai aștepte puțin, dar așteptarea va fi frustrantă și iritantă. Persoanele care suferă de ADHD nu au capacitatea de a aștepta. Desigur, tuturor ne este dificil și incomod să așteptăm, mai ales dacă este total neinteresant pentru noi să fim acolo sau considerăm că avem alte treburi mai importante de făcut. Însă, cu un efort de voință putem aștepta. Persoana cu ADHD nu poate aștepta și va avea un comportament exagerat. Fie va comenta în exces, fie se va înfuria, fie va crea o scenă, cum o numim noi, prin care să se revolte și să manifeste foarte clar revolta față de această așteptare, indiferent de natura ei. Poate este doar o amânare și nu o așteptare, adică timpul este mult mai scurt. Însă astfel de persoane, cele care suferă de această tulburare de deficit de atenție, nu pot aștepta. De asemenea, într-o discuție dau senzația că sunt reci, irresponsabili și că nu le pasă, nu interesează, vorbesc peste interlocutor și, mai mult decât atât, vorbesc despre cu totul alte subiecte, pentru că mintea lor merge în altă parte. Ceea ce trebuie să înțelegem este că acest deficit de atenție nu este doar pentru că nu poate să fie atent și să păstreze atenția în coerența discursului celuilalt, ci și mintea sa merge concomitent în mai multe locuri, în total alte subiecte față de ce este discutat în acel moment. Și tot timpul funcționează așa. În tot timpul mintea merge în alte părți, corpul se mișcă și nu poate fi oprit sau stăpânit. De asemenea, există probleme privind managementul timpului, inclusiv la muncă, inclusiv în timpul liber. Acești oameni au nevoie de activități dinamice, inclusiv profesia este necesar să implice multă mișcare, pentru că acest impuls de a fi tot timpul în mișcare, în agitație, să poate fi descărcat. Cel mai problematic este în relațiile de cuplu și de familie, pentru că efectiv nu poate să stea, iar acest lucru este extrem de deranjant pentru partener, pentru că indiferent de cât de înțelegător și tolerant ar fi partenerul, pe termen lung ajunge să devină obositor și mai mult decât atât are tendința să creadă că nu-i pasă și nu-l interesează, tocmai de aceea pleacă. În realitate lucrurile nu se întâmplă așa. Această incapacitate de a rămâne în discuție nu elimină capacitatea de a fi implicat emoțional sau preocupat, ci pur și simplu nu poate să o manifeste cu calmitate și cu răbdare. Este acel om care se ridică de la masă de 10 ori. Este acel om care se ridică de la masă înainte să termine toată lumea.
Este acel om care le face pe toate pe repede înainte, începe 10 proiecte și nu poate termina niciunul. Efectiv, mai și strică cel puțin unul dintre toate cele 10. Pentru că această grabă, această agitație efectiv nu-i permite să ducă o sarcină la bun sfârșit. Nu-i permite să se implice și să acorde atenție la detalii până se rezolvă situația în sine. Nu, este ca și cum totul este pe repede înainte, trebuia făcut deja sau poate chiar ieri terminat, pentru că acesta este impulsul. Oamenii aceștia suferă și de cele mai multe ori suferă de anxietate, de o stimă de sine scăzută, suferă și depresii, pentru că ei simt că nu se adaptează, pentru că simt că toată lumea merge altfel decât ei, că toată lumea merge încet și ei merg repede. Se simt de parcă ar merge în paralel pe lângă ceilalți și nu reușesc să se apropie și să se complieze la ceilalți. Iar acest lucru este frustrant, este iritabil, este anxiogen până la urmă, pentru că simt că ceva este în neregulă cu ei, doar că nu pot controla acest lucru. De asemenea, în relații, pierd destul de repede relațiile, pentru că nu au răbdare, cer foarte mult, se grăbesc foarte mult și atunci pun o presiune pe partener pe care rareori un partener sau o parteneră poate să susțină această presiune pe termen lung. De asemenea, devin capricioși și nu au răbdare și vor totul, după cum spuneam și mai devreme, ieri, dacă se poate. Iar acest lucru nu permite o coerență și o stabilitate în timp, iar partenerul sau partenera ajunge într-un timp relativ mai scurt sau mai lung să se simtă copleșit și depășit de situație, ca și cum nu și are locul acolo sau nu este chiar dorit. Sunt acei oameni care îi vedem șușotind în situații în care ar trebui să tacă, ridicându-se de pe scaun când ar trebui să stea, vorbind când ar trebui să asculte, mișcându-se când n-ar trebui să se miște, iar totul este prea mult uneori chiar și pentru ei, doar că nu se pot abține. Aceasta este ceea ce aș vrea cumva să fie extrem de clar vis-a-vis de această tulburare, că este vorba despre o incapacitate. Este adevărat, tratamentul este medicamentos și psihologic. Se acordă tratamentul medicamentos cu spectru psihiatric pentru reducerea agitației, reducerea simptomatologiei de anxietate, ca să li se ofere șansa să trăiască în acest timp pe care îl avem noi cu toții și nu mult înainte, să nu-și epuizeze resursele, pentru că ajung deseori să fie epuizați și copleșiți de emoții, de timp, de grabă, pentru că au de asemenea oscilații emoționale destul de puternice. La fel cum instabilitatea creează această agitație și nu se pot opri, la fel au și tulburări emoționale, oscilații puternice în extreme care îi copleșesc și pe care rareori le pot tolera. Medicamentele de spectru psihiatric ajută și pot să pondereze acest ritm mult prea rapid, însă ele trebuie luate după recomandarea medicului, după schemă, nu în grabă cum și-ar dori și tratamentul nu se termină foarte repede. De asemenea, este necesară și terapia cognitiv-comportamentală prin care să învețe strategii de gestionare a acestor impulsuri, cum să le țină în frâu și pentru cât timp și cum anume să compenseze în perioada
în care așteaptă și depun eforturi de a se abține, cu perioada imediat următoare în care se pot mișca și pot descărca acest impuls. Este poate un tratament pe viață. Pe de altă parte, este intens satisfăcător pentru că oferă posibilitatea la o viață calitativă și totodată la relații de familie trainice și pe termen lung, pe care și le doresc și în care pot realmente să se implice. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.